O întrebare pe care o primesc foarte des în salon este: ce șampon să folosesc pentru problema X? De parcă un șampon ar rezolva orice problemă la nivelul scalpului sau a părului. Nu este chiar așa. Da, șamponul are rolul de a curăța scalpul, dar de cele mai multe ori, când există probleme mai grave, gen dermatită, cojițe, mătreață, mâncărime, durere ale scalpului, este nevoie de alte produse care să pregătească părul și scalpul pentru curățare. Există loțiuni, există serumuri, uleiuri, scraburi special concepute pentru a precurăța scalpul înainte de șamponare și acelea sunt cele care ajută cu adevărat problemele la nivelul scalpului. Toate aceste produse le găsiți la noi pe site Hairbase Pro și feedback-ul pe care noi l-am primit de la cliente a fost tot timpul unul pozitiv. Dacă nu ai încercat niciodată un produs de precurățare și încă te mai lupți cu dermatită sau cojițe sau alte probleme la nivelul scalpului, cred că este momentul să dai o șansă acestor produse și să scapi definitiv de această problemă.